Astăzi este un episod cu Plante vs Zombie. Astăzi episodul acesta și pare că ne vom înfrunta la pirați cu al 10-lea nivel. De fapt, am făcut mai multe nivele acolo, dar cel mai mult am făcut acolo la piramidă. N-am putut să trec de nivelul ăla, așa că vom merge să găsim niște nivele care nu le-am făcut. Am e bun. Precum vedeți, acum ne-am dat putere să luăm niște diamante. O reclamă. Este o reclamă ciudată. What? Da. Cum vedeți, să vedeți că ne-a dat 15 diamante. Și noi cu aceste 15 diamante putem intra aici și facem așa un bun. Luăm ăsta și zice că trebuie să luăm 500 de bucăți de soare. Eu fac așa. Oh. Ah. Și vedeți că ne vom mai mulți bani. Oh. Nu joc cu mașina. Eu văd așa. De diamante. Eu vreau să am 17 diamante. Mi-a dat 18, bine. Să intrăm la cam aici, a zis. Și pe cum vedeți, eu ăsta, vedeți, luăm floarea soarelui, luăm pe ăsta, pe ăsta, mai mult pe ăsta, asta, luăm și pe ăsta, cred, spune și ăsta. Așa, este, avem 18, deci ne rămâne 13. Ia pe asta pe 200. Deci, pornim jocul. Oh. Deci trebuie să vină un soare. Dacă punem planta asta, o să ne dea mai multe. Deci, și când vreau să fac, da? Mai de calcă, că vreau să fac 500 din astea. Din cartiganul mă, și te joc. Aoleu, ne-au omorât când... Ne-au omorât când am luat acele
bucăsteșoare. Și ne mai lași puțin să... Și vedeți că de data asta o să fac din nou asta că nu făcute. Și aici ne dă ceva mai greu. Începem jocul și ne dă chestii din astea care nu le avem. Le punem așa. Astea. Găinile. Nu mă prins tu. Găinile tale nu sunt destul de puternice. Zici, să-l ceva. Scoate găinile și... Ce fac? Hai, începeți, bă, să scoateți. Că eu n-am pus într-un mod mai simplu. Ia. Eu moară și tot nu ne dăm nimic. De ce aici nu pot să fac? Și vedem că l-o pușește pe tipul ăsta când stă degeaba. Repede că să-l omoară. De la adus canagii, da. Ai, bă! Totuși am reușit. Sper că e mai greu. N-a fost destul de șmecher, na. Dar dacă aveam eu așa de mulți bani. Collect precious resources. Build a mighty city and turn it into the ultimate metropolis. You are the king. Build your empire. Play Good Game Empire in app or browser now. Na, frate, cu mai mulți bani poți să le tăți. Ia. Niau, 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 niau. Cum faci ea? 19 minute, what the fuck? 19 minute și 42. 43, 44, 45, 46, 47. Mamă, ce mult a filmat.
Și acum îl dau tare. Haide. Îl punem pe asta sau îl punem aici în spate? La fel, în spate. Melcule, să nu te prind, Melcule, să nu te prind, Melcule, să nu te prind, Melcule, să nu te prind. Aoleu, ce repede merg. De ce nu mai ferc? De ce nu e berc? De ce nu știu cum? Herc. Un ferc, cerc, un berc. Bang, bang, bang. La cât mai stai? 2 minute. Cred. Ura! Până pe mine! Uite! Eu cât să mai încep să fac un aud. Aoleu, am murit. Și nici n-am vorbit. Bine, oameni buni, cred că e gata cu acest filmuleț. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like. Pa, pa. Hai, pa.